Lasă să intre. E ce, dar eu nu mai Vezi care am. scopul. Uite Cosma pe el. Cosma sari. Cosma sari. Despre cer. În față, nu, pe mine. Mamă. De ce îi dam? Bă, Nu mai știu. bravo, ia AVP-ul, ia AVP-ul. Ia, taci de ce? Cred că vine B. Câștigăm la timp. Bă, ia. Cred. Ma. Pe unde a intrat? Freebox. Deci dacă mă bate ăsta pe ăsta e... Eu slow, a meu e low. Slow. Decide. Bravo. Dai decât. Mă, ce faci, mă? Bă, voi sunteți proști. Oh. Doamne, vezi că ai AVP în conector. Am la mare, vezi? Bă, bravo, mă, băieți.